Frumoși mei Capricorn, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna aprilie. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă urez sărbători fericite, că m-am trezit și eu așa pe ultima 100 de metri, că se apropie Paștele și că nu v-am zis nimic. Așa că vă urez un Paște minunat și să ne vedem cu bine după el, da? După Paști. Hai să vedem care sunt primele 3 mesaje pentru voi. Toleranță, respect, wow, și a curge, a fi adaptativ, da? Da, avem o problemă cu... în Capricorn există multă rigiditate, pe Capricorn îl costă foarte mult să se lase dus de val, are nevoie de o certă certitudine, un cert control. La capătul cărților avem pace. Pare că unii dintre voi ori tolerați o situație care poate nu ar trebui tolerată din respect pentru celălalt. Nu știu, celălalt poate să fie oricine. Un părinte, un frate, o văr, un vecin, un prieten bun, nu contează, un copil. Din respect pentru cineva, pentru celălalt, tolerezi ceva ce probabil nu mai trebuie tolerat. Într-un fel sau altul, mesajele mă duc cu gândul că tu trebuie să înveți să depășești, să te readaptezi, de-aia spun aici. Trebuie să înveți să curgi. Nu contează cine este această persoană pe care tu o respecti. Respectul, dragii mei, nu trebuie să ne-l pierdem niciodată. Eu sunt complet de acord cu asta. Pentru mine, dacă nu există respect, nu există nimic în această viață. Însă una este să respect pe cineva și altceva este să înghit toate căcaturile doar pentru că e mama, tata, fratele meu sau verșar mea. Da? Trebuie să începem să facem o diferență dacă persoana respectivă merită, oricât mi-ar fi de mamă și tată, că poate aici e cea mai mare bubă a noastră, oricât de mamă și tată mi-ar fi, dacă la rândul ei nu mă respectă, eu nu am de ce să tolerez doar pentru că este, da? Poartă eticheta mamă, tată, frate. Învață să te readaptezi, învață să îmi vine să spun, actualizezi, atenție, da? Pentru că altfel nu vei trăi în pace niciodată sau nu vei trăi în păcat niciodată. Vei fi tu cel care va trebui să... nu că va trebui, vei fi tu cel care crezi că trebuie să fii un exemplu. Pentru că aici avem imaginea costumului de supererou. Tu nu trebuie să fii exemplu pentru nimeni, tu trebuie să știi să-ți trăiești viața ta, să fii tu împăcat cu tine însuți. Și să, la sfârșitul vieții tale, eu am păsărica asta mult în capul meu. Dom'le, eu mă întreb mereu, modul în care eu îmi trăiesc viața, acum, da, vorbesc, vă dau exemplul meu, modul în care eu îmi trăiesc viața acum va determina cum va fi viitorul meu, da sau nu? Da. Când eu mă întreb mereu, când o să ajung la 70-80 de ani și mă duc pe lumea altă și mă voi uita înapoi, eu vreau să, atunci, la vârsta aia, când trebuie să trec dincolo, eu trebuie să mă gândesc, trebuie să mă simt împlinită că, am știut să-mi trăiesc viața cât mai bine posibil, da? Am făcut tot ce mi-a stat în putere să-mi trăiesc viața după propriile mele criterii, bineînțeles cu respect față de ceilalți, însă tolerezi o dată, de 2 ori, de 3 ori, dar dacă vezi că n-ai cu cine, Domne,
curge și tu un pic, readaptează-te, reactualizează-te. De-aia spun, când o să ajungi la 80 de ani te vei întreba, de ce n-am făcut altfel? De ce nu am știut să, nu știu, să nu mă mai uit că e mama sau tata? E un exemplu, da? Deci aici, ca să ne înțelegem. Bun, mai departe, a sărit doiul de cupe. Unii oameni sunt ca dovleacul pentru condimentul tău. Doiul de cupe știm că este cartea sufletelor pereche, să spunem așa. Este vorba despre o conexiune, este vorba despre cineva apropiat pentru care ai sentimente, poate de aia tolerezi anumite lucruri. Insist, mi-e indiferent că este vorba despre un părinte, un partener de viață, un frate și așa mai departe, pentru că se vede că există o comuniune între voi doi, se vede că există ceva strâns din punct de vedere emoțional. Eremitul, unele lucruri trebuie să le faci singur, vezi? Deci aici, cu respect, tu poți să spui, vai, îmi pare rău, mamă, tată, dar uite, asta nu mai tolerez, da? Nu îți mai permit să-mi spui lucrurile astea, pentru că îmi fac rău, nu îți mai permit să te bagi în viața mea pentru că nu ai de ce, că sunt un adult, nu îți mai permit să-mi spui, nu știu, să-mi dai cu lingurița să mănânc pentru că știu și o să mănânc, habar n-am fiecare, dar aici eremitul este introspecția interioară, da? Și adultul din noi, dacă eu nu scot maturul din mine, persoana matură din mine, adultă, care trebuie să facă pentru el anumite lucruri singur, atunci, ce facem? Rămânem așa și tolerăm pe oricine în viața noastră și indiferent cine e. Avem moartea. Faceți ordine în viață, astfel încât să puteți face loc pentru ceva mai bun. A fi fluid, a curge, a te readapta secolului 21, dacă vrei, a te... Deci aici e vorba despre o mare schimbare pe care trebuie să o faceți. Tot văd mereu schimbare la Capricorn. Dragi Capricorn, voi cei care încă mai aveți probleme, faceți, Doamne, odată schimbări, faceți, Doamne, odată ordine și disciplină în viața voastră, faceți curat în viața voastră. Aici avem această persoană care dă gunoi afară din casă, da? Nu mai țineți gunoaie pe lângă voi, nu mai țineți persoane, indiferent cine sunt ele, insist, dacă nu dă dovadă de respect pentru voi, sau mă rog în privința voastră, dacă nu dă dovadă de interes emoțional, doi de cupe, da? De dorință de a rămâne conectat sau în conexiune cu tine, dă-i afară din viața ta, învață să te readaptezi, să te cum am zis mai devreme, să te actualizezi. La capătul cărților avem Steaua. Crede că vindecarea se va produce. Steaua este o carte a sincerității. Este o carte a speranței. Dar aici nu vorbim de mie, cuvântul speranță nu-mi place de nicio culoare. Pentru că dă așa niște iluzii. Speranța moare ultima. Rahaturi. Speranța există și o putem folosi doar în momentul în care suntem la ananghie rău de tot și zicem, Doamne, cred, da? Pentru că e credința. Speranța ce e? Credința că o să fie mai bine. Cred că o să reușesc să ies din această situație. Dar nu înseamnă să stau degeaba să mă uit la cer cum face asta aici, să vadă când cade steaua norocoasă din cer, da? Deci aici nu e vorba despre a crede că se va schimba situația, ci situația nu se va schimba doar cu credința sau încrederea mea, ci cu lucrurile pe care eu le fac. Schimbările pe care eu le fac ca să ca
consecințele schimbărilor pe care eu le fac să fie vindecarea, să fie rezolvarea, da? Pentru că steaua vine cu soluții, dar steaua vine cu adevăr. Steaua în tarotul clasic este cea mai dezbrăcată carte din tarot. Ne arată puritatea, adevărul pur așa cum este. Dacă noi știm care este adevărul și totuși tolerăm aici doar pentru că eticheta e mama, e tata, e fratele meu, nu pot să le zic nu mai veniți la mine, na, adevărul există. Ce să zic? Da. E un subiect sensibil dacă e vorba despre părinți, dar nu numai, insist, deci aici e vorba despre oricine care are lipsă de respect față de tine. Nu ai de ce să tolerezi nimănui, nici măcar unui partener de viață, pentru că ai amândoi de cupe. Dacă tu taci și înghiți, ce viață ai lângă omul ăla? Ești liniștit, trăiești în pace, împăcat cu tine însuși și cu relația pe care o ai? Acceptă adevărul, ce să zic. Meriți iubirea. Mereu iese mesajul ăsta la voi. Compromis și chimie. Da. Lasă-ți prietenii să te ajute. Eu cred că pentru cei care aveți o relație, eu cred că ceea ce lipsește în relația voastră este compromisul. Nu este vorba de faptul că se tolerează prea multe lucruri. Nu. Cred că este lipsa compromisului. Unul dintre cei doi nu rămâne angajat în totalitate să-și facă partea lui de treabă în relație, da? În momentul în care detectăm, pentru că aici sinceritate, da, adevăr, steaua, în momentul în care detectăm ce lipsește în relația noastră, dacă lipsește respectul, știm foarte bine ce avem de făcut. Noi aici suntem niște adulți, eremitul, da? Nu stau și mă izolez, mă retrag, tac, înghit, tolerez, ci iau atitudine. Moartea. Iau atitudine și trebuie să schimbăm lucruri. Ori te compromiți să nu mă mai, nu știu, habar n-am, că bine, dacă te înjură și, dragii mei, deja intrăm în alte lucruri. Eu aici nu văd relație toxică, dar vorbim așa, da, ca să vorbim vorbe. Dacă te înjură sau te tratează, nu știu, te desconsideră sau așa, este clar că este o relație toxică. Acolo nu ai ce să cauți. Dar dacă nu ajungi, lipsa de respect nu neapărat, nu știu, habar n-am, că nu neapărat că te înjură sau te tratează urât. Lipsa de respect poate să fie și în momentul în care ia decizii singur. Adică noi suntem într-o relație, dar tu decizi singur pentru, nu știu, ce faci cu banii, de exemplu, sau ce faci cu, nu știu, tu zici ceva copiilor și nu-mi dai voie să zic și o părere a mea, adică stăm și ne contrazicem ca părinți între noi în fața copilului. E o lipsă de respect, da? Și asta, din punctul meu de vedere cel puțin. Pot fi alte exemple. Nu neapărat să ne înjurăm, că dacă ne înjurăm, deja e prea departe, da? Dar aici e vorba despre, ok, tot ceea ce pentru tine reprezintă în relația ta lipsa compromisului sau lipsa respectului, aici este vorba despre a lua taurul de coarne și a spune stop, până aici am tolerat, nu îți mai trec cu vederea aceste lucruri. X, Y, Z, ți le pun pe hârtie, cu steaua aici cu sinceritate, asta este ceea ce pe mine nu mă mulțumește, da? Merit să fiu respectată, pentru că aici zice merit iubire, da? Merit să fii iubit, merit să fiu respectată, iubită și merit să fiu, merit să am o relație sănătoasă, da? Și pentru ca relația să fie sănătoasă trebuie să facem schimbări. Ce schimbări? Să ne readaptăm momentului din viața noastră. De ce spun să ne readaptăm momentului din viața noastră? Pentru că noi poate relația asta o avem de acum 20 de ani, da? La început, când ne-am luat, eram așa, două suflete pereche, unul pentru celălalt.
Era totul super ok între noi, exista chimie, sexul era și el foarte bun. La 20 de ani, da? La 30 de ani a fost, hai să zicem că a început să scârție. Acum avem 40 de ani, 50 de ani, 60 de ani, nu contează că aici avem multă lume cu o vârstă înaintată. În momentul ăsta al vieții noastre, nu mai avem aceleași, da? Suntem într-o altă etapă, nu mai suntem în etapa de 20, 30, 40 de ani. Acum, care sunt? Ce mă incită acum, că ești vorbim de chimie, ce mă incită, ce mi-ar plăcea în relația mea, ce simt eu, ce nevoie am eu acum în ceea ce privește relația noastră de cuplu? Că una e relația de cuplu, una este sexul dintre noi doi, una este relația de familie, că suntem părinți, una este relația cu familia de bază care suntem noi copii la rândul nostru în fața părinților noștri. Deci aici noi jucăm niște roluri în viața noastră, dragii mei, și trebuie să știm să le jucăm pe toate. Însă aici vorbim despre relația mea. În momentul ăsta al vieții mele cu 48 de ani, mâine, poimne care am, care este ce mă încinge pe mine, ce dorințe am eu acum? Că s-au schimbat, nu mai sunt aceleași ca la 20 în sest. Și mă duc și le spun, am nevoie să se facă schimbările astea, XXX și așa mai departe. Haide să ne dăm actualizare, refresh, da? Refresh, dragii mei. Cam așa funcționează relațiile pe termen lung, da? Și atunci stăm de vorbă între noi ca parteneri și spunem ce mă incită pe mine în ziua de astăzi în relație. Acum avem mesajul, lasă-ți prietenii să te ajute. Dacă ai prieteni de nădejde care sunt capabili să-ți dea un sfat sănătos, atunci, da, de ce nu? Avem, hai să spunem, oamenii suntem animale sociale, avem nevoie să, nu știu, când ne aflăm cumva într-un moment complicat, avem nevoie să vorbim cu altcineva din afară, da? Dacă ai prieteni de încredere, poți să o faci. Dar ai grijă și cu prietenii, chiar dacă sunt de încredere și nu se duc cu vorba mai departe, orice om îți dă un sfat din punctul lui de vedere. Sunt foarte puține persoane care au capacitatea să vadă povestea din afara ei și să nu se implice emoțional, să fie ori de partea ta, ori de partea celuilalt. E foarte complicat. Dacă persoana nu este muncită, să zicem așa, o să-ți dea un sfat din ce ar face ea, da? Din punctul ei de vedere și nu are legătură. Până la urmă, deciziile și modul în care trebuie să rezolvăm lucrurile ne aparțin. De-aia și remitul aici. Unele lucruri trebuie să le faci singur. Nu ai ce să faci. Pentru cei singuri, eu acum cunosc foarte bine zodia Capricornului, eu cunosc persoane din zodia Capricornului, eu sunt ascendent Capricorn și eu știu că din natura lui Capricornul este foarte strict e ca și cum toleranță zero la lipsa de respect. De-aia mi se pare ciudat aici că unii dintre voi tolerați. Pentru cei singuri, eu aș spune că nu e vorba despre a tolera orice prostănău sau prostănacă care intră în viața ta și te ia la mișto ca să faci tu o relație cu ea. Nu cred că e despre asta. Acum, noi putem să tolerăm anumite chestii dacă într-adevăr ajungem să ne îndrăgostim, atenție, pentru că aici avem un doi de cupe, avem chimie,
Avem acest mesaj cu merit să fii iubit, dorința de a intra într-o relație pe termen lung. Avem indicii că ar putea să existe pentru unii dintre voi o persoană căreia îi tolerați anumite lucruri, ori pentru că v-ați îndrăgostit de ea, ori pentru că vă bate inimioara și vă doriți să aveți o relație cu persoana asta, dar deocamdată nu s-a înfiripat nicio relație de gât, a rămas la nivel de chimie. Poate că există sex, între voi, dar este ceva ce tu tolerezi și nu-ți stă în caracter să tolerezi acest lucru. E ca și cum ori este lipsă de compromis din partea celelalte persoane, adică băi, ca amanți suntem ok, dar parcă mai mult nu vrea această persoană cu tine. Aici încearcă să fii foarte adult, îmi vine să spun, pentru că dacă tu ai ajuns sau vei ajunge să te îndrăgostești de persoana asta și să-ți dorești mai mult, dar ea nu, tu va trebui să știi să te adaptezi. Dacă singurul lucru care în momentul de față, din partea celeilalte persoane, singurul lucru pe care ți-l transmite este doar, hai să spunem așa, îți transmite respect, adică te respectă ca persoană și există atracție față de tine. Dar dacă nu există semnale că își dorește sau că s-a îndrăgostit de tine și își dorește mai mult cu tine, tu aici va trebui să faci curat în viața ta. Ori tolerezi, accepti această condiție de prieteni cu drepturi, îmi vine să spun, da? Ori scoți persoana asta din viața ta și cauți, ieși din nou la vânătoare, ieși din nou pe piață. Cam asta e ideea. Lasă-ți prietenii să te ajute. Nu știu ce să zic mai mult de atât, dragă Capricorn. Avem imaginea prieteniei și e posibil aici ca între voi doi să fie mai mult respectul ăsta, mai mult prietenie, da? Frăție, chimie în același timp, de-aia zic prieten cu drepturi. Tu știi până unde poți să ajungi să tolerezi, pentru că aici am un doi de cupe. Dacă tu te-ai îndrăgostit, fă curat în tine, în viața ta, scoate persoana asta din viața ta pentru că meriți să fii iubit. Și aici, dacă celălalt nu se compromite, tu nu ai ce să cauți să fii singurul care iubește. Nu are logică, da? Nu este echilibrată balanța asta. Nu trebuie să te adaptezi la ceea ce își dorește celălalt, pentru că de-aia începem cu toleranța. Nu te adapta la ce își dorește cealaltă persoană. Dacă vrei să rămâi în continuare cu această variantă de prieten cu drepturi, poți să o faci, dar nu te opri din căutare. Dacă apare altcineva în viața ta, că avem un doi de cupe, îndreaptă-ți atenția către cealaltă persoană și lasă persoana asta de prietenie cu drepturi deoparte. Da. Aici e un soi de compromite-te cu tine însuți, dragă Capricorn, gândește-te la tine, respectă-te. Ok. Avem muntele, da, într-adevăr este o perioadă, hai să spunem, mai complicată din viața ta, pe care o vei depăși. Asta ne spune acest mesaj. Avem leul, forță și succes, deci este foarte clar că vei ieși cu bine din situația asta, dar va trebui să știi să fii tare, va trebui să știi să îți schimbi într-un fel sau altul, nu știu, energia, vine să spun. Și avem oceanul, distanțe și călătorii. Poate că nu ar strica să pui o certă distanță între tine și persoana asta pe care o tolerezi sau între tine și situația pe care o tolerezi. Avem ușa, oportunități
și casă. Poate că este vorba despre în momentul în care punem distanță, în momentul în care facem schimbări radicale, da? Facem curat în noi, în casa noastră. Indiferent că există dorință în continuare, pentru că avem chimie aici, se deschide ușa altor oportunități. Aici nu e vorba despre, n-aș spune că e o mutare din casă, doar pentru cei care aveți aici o problemă de toleranță în legătură cu părinții. Dacă tu stai cu părinții tăi și din respect pentru ei tolerezi orice porcărie, ai vreo 40 de ani, 50 de ani, eu cunosc caz, de aia vă spun, da? Pare absurd, poate să ziceți, păi cine mai stă la 50 de ani cu părinții? Eu cunosc un caz și este Capricorn. Ok? Dacă este cazul altora dintre voi și în loc de tolerat trebuie să faceți schimbări radicale pe care trebuie să le faceți singuri. O schimbare radicală este ce? Distanță și casă este mută-te în altă parte. Ia-te de acolo și du-te și independizează-te odată. Rupe cordonul umbilical, da? Mergeți și luați, nu știu, închiriați-vă ceva, habar n-am, nu știu, descurcați-vă să plecați de acolo, pentru că va trebui să te reinventezi, readaptezi. Preia controlul propriei tale povești. Ai toate răspunsurile, da. Și niciodată nu ai avut nevoie de aripi ca să zbori. Ai fost întotdeauna liber, doar că tu nu ai știut să folosești probabil această libertate. Sau nu ai avut încredere în tine că poți să ajungi mai departe decât ai ajuns. La capătul cărților avem The Shark, avem rechinul care spune înnoată departe de această situație. Eu nu aș spune că situația este atât de periculoasă pe cât ne reprezintă această fotografie, da? Dar este o situație care nu mai poate fi tolerată și de-aia ți se cere să te îndepărtezi de ea. Ok? Preia tu controlul asupra poveștii pe care ți-o spui. Fie că, uite, e complicat, nu pot, pentru că, uite, m-am îndrăgostit, de exemplu, da? Tolerez situația asta de prieten cu drepturi, pentru că nu am de ales, ne zicem noi câteodată. E bine, ai de ales, tu cunoști toate răspunsurile, tu știi foarte bine ce ai de făcut. Că alegi să tolerezi, asta este o altă poveste. Recunoaște adevărul și atât. Dacă tu știi ce vrei și preiei aici controlul, pentru că avem leul, avem forța, da? Puterea noastră interioară ne va aduce succes. Dacă eu știu ce vreau, știu că vreau să fiu respectată, știu că vreau compromis, știu că vreau sinceritate, știu că nu vreau să mai tolerez această situație. Dacă știu toate lucrurile astea, răspunsurile le am în mine, este foarte clar, da? Nu-mi rămâne decât să pun piciorul în prag și să zic gata, eu până aici am putut să tolerez. Și ce fac? Îmi iau zborul, moartea, da? Moartea, dau gunoi afară, încep să mă reinventez, să mă readaptez și caut alte, mă las să curg în această viață și caut alte oportunități cu alte persoane care, într-adevăr, dau dovadă că vor o relație cu mine cu adevărat. Cam asta este ceea ce se vede așa în mare. Da, foarte tare, etalarea, nu mai am altceva, dragii mei. O pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!